proiectez structura studiului de fezabilitate. Am terminat discuțiile pentru capitolul 2, ați încărcat până aici sursele de finanțare. Sugestia mea este, din cât am apucat să mă uit peste ce ați încărcat, în forma finală să mai reveniți asupra lor, să dezvoltați. Adică în cazul creditului bancar să explicați așa cum stabilisem împreună, textual, care sunt condițiile, de la care evaluarea, cu ce se garantează, care e obiectul creditului, ce concret finanțați din el, perioada, rata dobânzii, comisioane, să explicați în câteva fraze. Mai ales pentru subvenția nerambursabilă, că fiecare dintre voi folosește subvenții, își imaginează că aplică pe un program cu finanțare nerambursabilă, explicați în jumătate de pagină care sunt condițiile principale de eligibilitate, cum le îndepliniți, care e valoarea maximă, minimă, cum vă încadrați în ele, care e rata finanțării nerambursabile și, mai important, care sunt cheltuielile eligibile din bugetul vostru, pe care automat le finanțați parțial din subvenție. Acum, mă uit cu voi puțin pe cuprins, reiau logica, să fie foarte clar ceea ce facem. Evident, în cadrul SF-ului încercăm să evaluăm fezabilitatea financiară a unei investiții. Adică încercăm să vedem dacă întreprinderea ar putea să fie fezabilă din punct de vedere financiar. Adică, să zicem, simplificat rentabilă. Discutam noi de la primele întâlniri că dacă e să alocăm capital pentru a face investiția, așteptările noastre ar fi, din punct de vedere financiar, să recuperăm acest capital cândva în viitor și, în plus, să obținem un randament care să justifice investiția și riscurile asumate. Deci bănuiesc că așteptăm recuperarea capitalului și un surplus din punct de vedere financiar. Suntem undeva înainte de a lua decizia de a face investiția. Am configurat pe de o parte investiția, nu? Asta am făcut-o în cadrul bugetului investițional. Dar și ca să ajungem la buget a fost nevoie să planificăm ciclul de exploatare, că din el deriva necesarul de resurse. În baza lui am știut care e infrastructura de care aveam nevoie, în ce trebuia să investim. În fine, am ajuns la un buget de investiții, după care ne-am pus problema ora trecută din ce îl finanțăm, de unde facem rost de capital. Am stabilit și asta și acum, într-adevăr, ne punem problema. O fi o idee bună să facem această investiție, să alocăm acel capital pentru a forma infrastructura din buget, terenuri, clădiri, utilaje și ce mai avem fiecare acolo? Putem oare din exploatarea ceea care urmează, din exploatarea infrastructurii, putem să recuperăm capitalul și să rămânem cu un surplus anual suficient ca să ne mulțumească, să merite să facem investiția? Pentru a răspunde la întrebare, am avea nevoie să cunoaștem fluxurile de numerar nete operaționale, să zicem din exploatare deocamdată, pe care le vom genera în exploatarea investiției. Cum adică în exploatare? Păi dacă am decide să facem investiția, ne-ar lua probabil vreo 2 ani. Am planificat noi implementarea în cadrul acestui grafic de la 2.7 de implementare. Deci dacă azi am luat decizia să o facem, eu, spre exemplu, în simularea mea, am planificat să o implementez în 2 ani. Ar trece 2 ani până când aș finaliza investiția, deci până aș avea infrastructura de care socotesc eu că am nevoie. Și după finalul perioadei de implementare, după acei 2 ani în cazul meu, și cred că și pentru voi am fost la fel, după acei 2 ani socotesc că o dau în exploatare. Încep să o exploatez. În cazul meu nu simulasem că produc suc de fructe. Adică încep să cumpăr mere, să le stochez, să le procesez, să produc sucul, să-l pasteurizez, să-l ambalez, depozitez și pe măsură ce am cui tot livrez, vând, încasez și iarăși reiau, iarăși cumpăr mere, iarăși produc. Și am de gând să fac asta de aici înainte mulți ani de zile. Nu de aici înainte, ci după ce gata investiția. Întrebarea este dacă în acest proces care ar începe în 2 ani de zile după ce aș găta investiția. Întrebarea e dacă în acest proces în care cumpăr mere, procesez, vând suc, încasez, plătesc salarii, curent electric, impozite și taxe și așa mai departe. În acest proces, din surplusul de bani cu care rămân anual, îmi pot recupera investiția aceasta inițială și pot rămâne și cu un surplus, un excedent monetar care să-mi justifice efortul și riscurile. Deci aș avea nevoie să cunosc acele surplusuri de numerar pe care le voi genera în viitor.
Cum să fac asta? În orice caz, voi încerca să o fac la acest capitol 4, planificarea financiară. N-am un glob de cristal să ghicesc viitorul, dar veți vedea, vom avea câteva tehnici pe care să le folosim pentru a face această planificare. Dar nu de ea vorbim azi. Pentru a putea face planificarea financiară, avem nevoie mai înainte să facem această planificare de piață. Mai ales pentru că vorbim de firme debutante. Pentru firmele debutante, de obicei, problemele de piață sunt cele mai importante. Discutăm despre asta imediat. Ideea este că am avea nevoie cumva să fim capabili să estimăm cererea din partea pieței, astfel încât în capitolul 4 să putem să estimăm vânzările, după aceea veți vedea cheltuielile, încasările și plățile și într-un final să ajungem să estimăm surplusul sau, Doamne ferește, deficitul de numerar. Deci, țintim să ajungem aici la planificarea financiară, dar ideea e că avem nevoie să o bazăm pe o înțelegere a pieței. De asta vorbim acum și săptămâna viitoare despre piață. Ăsta este scopul. După ce finalizăm și planificăm piața, veți vedea, trecem la planificarea financiară și când avem și această planificare financiară, în care vom vedea sintetic la un final rezultatele exploatării, vom ajunge să comparăm valoarea capitalului pe care ar trebui să-l investim, ceea ce voi ați făcut și ați încărcat astăzi, cu aceste efecte financiare ale exploatării investiției în viitor și în acest proces vom construi un set de indicatori, cum ar fi valoarea actualizată net, rata internă de rentabilitate. Sper că nu vă sunt străini, teoretic i-ați mai întâlnit și la licență, cel puțin la gestiune financiară. Urmând ca în baza acestor indicatori să putem noi să evaluăm cumva fezabilitatea, performanța investiției și după ce trecem și printr-o analiză de risc, să luăm o decizie dacă da, e o idee bună să facem investiția și o facem sau nu, mai bine o lăsăm. Deci azi și data viitoare vorbim despre piață. Opresc deocamdată proiecția ecranului și vreau să vă spun despre ce ar fi în principiu vorba. În practică, am avut peste 20 de ani, cam mereu în față antreprenori, mulți dintre ei în poziția de antreprenori debutanți, în poziția de a începe de la zero o afacere. Și în diverse ocazii, și nu teoretice, în general practice, am realizat tot felul de studii privind viziunile lor, abordările lor. De exemplu, nu știu, poate știți clădirea Incubox-ului, știți Incubox-ul din Timișoara, undeva pe lângă pasajul Jiu. Unii cu siguranță o știți. Am lucrat în echipa care a proiectat clădirea, cred că prin 2011 sau 10 am făcut proiectul și după aceea s-a implementat până prin 2014. Primăria Timișoara avea înainte un incubator de afaceri în domeniul IT împreună cu Politehnica. Un spațiu însă ceva mai mic, în fosta clădire a Facultății de Construcții, tot de acolo din apropiere, clădire care aparținea UPT-ului, parcă din câte mă amintesc. Aveau vreo 16 camere pe care le foloseau pe post de incubator de afaceri pentru cei din domeniul IT, asta în condițiile în care Primăria Timișoara de multă vreme cumva s-a focalizat pe două direcții de dezvoltare importante ca sectoare economice, IT și automotive. Și era una dintre pârghile prin care încercau să stimuleze antreprenoriatul în domeniul IT&C. Dar, din nou, spațiul era destul de restrâns. Din mai multe motive, nu doar acesta, voiau să creeze un incubator mai mare. Și așa am ajuns să proiectăm Incubox-ul. Mă aduc aminte la vremea aceea că, sigur, lucrând la proiect, probabil vreun an de zile, am făcut o grămadă de investigații. Și printre altele, cu siguranță că am avut multe discuții și am aplicat o fel de chestionare pe studenți de la UVT sau de la UPT în domeniul IT&C, pe absolvenți, pe freelancer, pe, antreprenori cu firme debutante, pe întreprinderi existente, în încercarea de a vedea, care erau problemele cu care se confruntau, care erau piedicile pe care le percepeau, care erau poate tipurile de sprijin de care ar fi avut mai mult nevoie pentru a putea dezvolta afaceri.
Din nou, asta în ideea în care se dorea oferirea unui serviciu cât mai complet de sprijinire a afacerilor debutante. Că în toată lumea, în fază de început, în primii aproximativ 3 ani, afacerile sunt cel mai vulnerabile. E un exemplu. În diverse astfel de situații în practică am făcut studii, am purtat discuții, am aplicat chestionare cu antreprenori debutanți. În cadrul UVT-ului v-am povestit, cred că UVT-ul este de mai bine de 10 ani administrator de fonduri nerambursabile în diverse programe și am finanțat undeva în jur de 300 de întreprinderi debutante până acum. Asta înseamnă că automat am avut în față mii de persoane care visau să înceapă o afacere, care au făcut cursuri, care au aplicat, pe unii am finanțat, pe alții nu. Deci, vreau să spun că dincolo de studii teoretice, în multe cazuri am fost în postura de a analiza practic problemele cu care se confruntă întreprinderile debutante în diverse faze, de la momentul în care omul e el singur persoană fizică și visează să înceapă o afacere, până când mai departe firma e înființată, investiția e făcută, exploatarea e începută și mergând chiar mai încolo. Sigur că avem firme de 10 ani de zile pe care le monitorizăm în continuare. Unde vreau să ajung? În discuțiile sau în studiile făcute astfel pe antreprenori, în faza de început, foarte mulți dintre ei, probabil majoritatea, nu au o percepție corectă asupra pieței. Acum, în România și în toată lumea, grosomodo, oamenii, cei mai mulți dintre noi visăm la un moment dat pe parcursul vieții să fim antreprenori, visăm să avem o afacere și motivele sunt diverse. Poate ne-am săturat de locul de muncă, poate vrem să câștigăm mai mulți bani, unii spun că vor să câștige, să-și creeze oportunitatea de a câștiga mai mult în raportul munca pe care o depun, că simt că la locul de muncă, oricât ar lucra, tot nu vor fi plătiți mai mult. Alții nu mai pot suporta să lucreze sub un șef, alții doresc să-și pună în valoare creativitatea. Din diverse motive, oamenii visează să înceapă o afacere. Peste 90% visează. Că mai intens, mai puțin intens, dar mulți, marea majoritate visează la ideea de a fi antreprenori. Cei mai mulți rămân cu visul. Și rămân cu visul din diverse motive. Că totuși n-au timp, că totuși se tem să pășească în necunoscut, percep riscurile ca fiind ridicate, poate unii nu cred că au competențele necesare, dar ideea este că cei mai mulți rămân cu visul și nu fac un pas înainte. În faza asta, mulți se gândesc, domnule, sunt atât de multe întreprinderi deja, există. Cine ar mai avea nevoie și de mine? Cine ar cumpăra de la mine? Sunt mulți care gândesc așa și din motivul acesta inclusiv nu fac pași înainte. Nu știu câte întreprinderi sunt, am acces la diverse baze de date la nivel mondial, cele mai complete par să sugereze că sunt vreo 400 și ceva de milioane de societăți comerciale în lume. Nimeni nu știe, că în unele țări datele nu sunt publice, plus că în fiecare clipă întreprinderi se înființează, altele se desființează, dar probabil că or fi undeva în zona aceasta, ca ordin de mărime. Oamenii care ajung în poziția în care se decid, da, vreau să fac asta, cad însă într-o altă extremă. Și asta o văd și la nivel local de fiecare dată când am antreprenori debutanți în față și o regăsesc și în literatură de specialitate, în studiile făcute în alte părți ale lumii. Și anume, omul, habar n-am, să zicem că eu într-adevăr planific, acum cum am tot vorbit, planific să-mi deschid o firmă mică ce să producă suc de fructe. Și mă uit poate prin magazine și văd că, habar n-am, sucul de mere care se vindea până nu de mult cu 14-15 lei cutia de 3 litri în hipermarket, deci la practic către consumatorul final, acum se vinde cu 25, cu 30 de lei și poate mă gândesc și că e prea scump, poate mă gândesc că nu e frumos ambalat, poate mă gândesc că ar putea să aibă un gust mai bun și din astfel de motive îmi imaginez, eu aș putea să-l fac mai bun, aș putea să-l fac mai ieftin,
Aș putea să să-l produc pe măsură ce vând și să fie relativ proaspăt, nu să-l vând după un an de zile, numai pentru că se poate. Foarte mulți ajung să gândească așa, se uită și se gândesc, ei ar putea să facă lucrurile mai bine. Și în câteva clipe ajung să se îndrăgostească de produsul lor care nu există, produsul lor viitor. Repet, e un fenomen pe care îl văd frecvent la nivel local și îl regăsesc în literatură, în toată lumea. Deci există tendința asta a omului de a se îndrăgosti de propriul produs, de propria idee de afacere. După ce se gândește și o întoarce toate părțile, îi se pare că în mod clar va fi mult mai bună decât ceea ce există deja. Și cumva pierde perspectiva în sensul că își imaginează că toți vor iubi produsul sau, afacerea lui așa cum o face deja el. Nu-și dă seama că el e într-o poziție unică. El nu este cumpărătorul, nu e în poziția consumatorului. Că ceilalți de fapt nu vor gândi ca el. Nu, are impresia că toți vor iubi produsul. Motiv pentru care, frecvent când fac statistici pe persoane care au deja ideea și sunt în punctul de a începe, întrebându-i vis-a-vis de piedicile pe care le percep în calea dezvoltării afacerii, rar pomenesc de piață. În general, piața o văd ca nefiind o problemă. Au impresia că ceea ce fac ei se va vinde ca pâinea caldă, din motivele acestea menționate, că se îndrăgostesc de produs. Necazul este că, refăcând statisticile pe antreprenori după ce au început afacerea, de departe problemele de piață sunt pe primul loc. Adică e o prăpastie foarte mare între ceea ce îi se pare înainte să înceapă și ceea ce întâlnesc după ce au început. Poate dacă știau, nu începeau, dar mai important, poate dacă știau, se pregăteau mai bine. Și necazul este că, nepregătindu-se, au un șoc destul de mare atunci când încep. Vă prezint poate un scenariu foarte, foarte frecvent. Mă pun eu poate să-mi deschid o gogoșerie la colț de stradă, într-un garaj poate. Și mă gândesc, cum vă spuneam, că eu voi vinde gogoși mai mari decât concurența și mai ieftine și mai proaspete și mai parfumate și mai dulci și mai cu mult gem și îmbalate mai frumos și le zâmbesc clienților când vin să le cumpere. Dar eu deschid și sunt la mine în garaj. Am închiriat la mine în garaj, ziceam, cel mai frecvent am închiriat un spațiu. Am închiriat un spațiu, plătesc chirie. Am angajat poate o persoană, poate două persoane. Deci deja am cheltuieli fixe, cu chiria și cu salariile. Sunt cele mai importante cheltuieli fixe la întreprinderile debutante. Am dat drumul, am deja, cum spuneam, cheltuieli cu salariile și cu chiria. Poate gogoșile mele ar fi cele mai grozave, într-adevăr, dar nimeni nici măcar nu știe că există. Cu atât mai puțin să știe că vând gogoși, să știe că sunt mai bune decât ale concurenților și, sincer, și dacă ar ști, nu înseamnă că instantaneu ar năvăli să cumpere gogoși. E nevoie să dai și un imbold, cumva la nivel emoțional. Deci, nu e chiar așa simplu, dar eu nu realizez asta înainte să încep. Și acum am început și văd că nu vine nimeni. Dar eu plătesc chirie, plătesc angajați. Foarte frecvent, probabil cel mai frecvent, oamenii intră în panică, dându-și seama că trebuie să facă plăți și că nimeni nu vine să cumpere, că nu funcționează. Șocul acesta, prăpastia între ce se așteptau și ceea ce este, îi face să intre în panică și se gândesc de aici înainte, vorbesc de probabil câteva zile în care încearcă de foarte multe ori, se gândesc să închidă cât mai repede, să evite pierderile, să reducă pe cât se poate cheltuielile cu salariile, cu chiria, să închidă, să se întoarcă locul de muncă sau, de unde au venit. E un scenariu foarte frecvent. De asta vreau să scot în evidență. Pentru o firmă care deja există, noi discutam la începutul semestrului că putem face investiția, să ne imaginăm, pe o firmă existentă sau pe una debutantă și eu v-am încurajat mai degrabă pe una debutantă ca să nu ne prindem în analize făcute post factum, să pierdem timpul cu asta și să scăpăm esențialul pentru noi. Pentru o firmă însă deja existentă, există o anumită inerție. Are deja clienți, produce că poate gogoși sau suc sau ce produce. Are un anumit număr de clienți care poate cumpără cu o anumită regularitate, are cât de cât o anumită imagine deja formată, are o continuitate. Și inerția o duce mai departe. Și dacă nu face ceva deosebit de aici înainte, probabil se va menține cât de cât pe linia pe care era.
Necazul este că același lucru se aplică și la o firmă debutantă. Și la ea se aplică inerția. Dar ea, poziția ei de început este care? Aceea în care nu are niciun client, nimeni nu o cunoaște. Deci ea e pusă în situația mult mai delicată de a face ceva major pentru a se urni din loc. Firma existentă, cum spuneam, din inerție merge mai departe și fără să facă ceva deosebit. Firma debutantă stă pe loc și va rămâne pe loc dacă nu face ceva deosebit. Și atunci, de asta, pentru o firmă debutantă, cum sunt ale noastre, planificarea de piață, aș zice eu că este și mai importantă. Întotdeauna e importantă, dar pentru o firmă debutantă, din motivul ăsta, este, zic eu, și mai importantă. De asta am alocat cele 2 ore pentru analiză de piață și pentru dezvoltarea strategiei de marketing, a mixului de marketing, ca pe ele să putem să fundamentăm planificarea financiară. Că altfel eram în postura de a estima, nu știu, bucăți de produse, prețuri de vânzare și calculam venituri care până la urmă nu erau fundamentate pe o înțelegere reală, o planificare reală, practică a cererii din partea pieței. Deci de asta vorbim de marketing. Ați studiat discipline de marketing la acest master. Vă spuneam de la început că ne vom baza pe materii de contabilitate, de analiză, de marketing, de calculație de cost. Și va trebui automat să facem un studiu de piață și mai departe să planificăm mixul de marketing. Înainte să încep cu studiul de piață, a demarat decanatul facultății un program prin care în cursul lunii aprilie vor să invite persoane din mediul de afaceri să susțină câte un curs. Și mi s-a părut interesant, condiții în care m-am gândit să invit pe cineva să țină un curs la noi peste 2 săptămâni. După ce gătăm cu piața și începem planificarea financiară, un fost masterand, absolvent de AOA din 2012, cu care am păstrat o legătură destul de strânsă, care a lucrat prin audit financiar contabil, prin calculație de cost, prin multinaționale și care acum are firma lui, face producție, deci e antreprenor și face producție de uși. Am discutat cu el și l-am rugat să vină la curs peste, nu săptămâna viitoare, ci peste încă o săptămână, când facem planificarea de venituri. Și după aceea poate să facem o simulare de planificare de venituri pe întreprinderea lui. Sper să vi se pare interesant. M-am gândit că ar putea fi un pic mai practic. Nu? Ce credeți? Da, mulțumim. Interesant. Eventual, dacă veți dori și veți avea și timpul necesar, putem poate după curs, vreau să spun, știu eu, săptămâna următoare sau când decidem noi, poate chiar să facem o vizită, să vedem la el la hală, să ne arate concret ce ne va fi povestit. Dacă aveți timp și adică nu știu exact, unii lucrează, alții nu lucrează, am putea să facem o astfel de vizită poate în timpul săptămânii, poate înainte de cursul următor, sau dacă vi se pare imposibil în timpul săptămânii că lucrați, ei lucrează cred că și sâmbătă, sunt convins că ne-ar primi și într-o sâmbătă, voi decideți. Eventual să-l aducem, să ne vorbească și dacă vi se pare interesant, discutăm și mergem și până într-o vizită la hală. Cu ocazia asta puteți vedea concret în ce au investit, ca hală, ca utilaje, cum e organizat ciclul de exploatare, adică lucruri pe care să le aplicați și în proiectele voastre. Și mai ales, dacă vorbim cu el de venituri în particular, să puteți corela planificarea aceea de venituri cu ceea ce vedeți, să puteți pune întrebări. Ar fi grozav, că ținta este asta, să rămâneți cu cât mai mult. Mai ales că e unul ca și voi, cum spuneam, un fost absolvent de AOA. Bun. Revin la piață. O problemă esențială pe care vreau să o evităm. De unde? Ca să mă înțelegeți de unde trag concluzia că e o problemă esențială. De câte ori am ocazia, lucrez ca evaluator de proiecte în diverse programe.
Am lucrat, spre exemplu, ca evaluator la ADR Vest, am lucrat în diverse programe pentru întreprinderi debutante, pentru întreprinderi sociale, pe proiecte culturale. Întotdeauna când ajung să analizez partea de piață în planurile de afaceri sau în studiile de fezabilitate transmise, făcute întotdeauna de specialiști de firme de consultanță, mi se pare că, și îmi pare rău, nu vreau să exagerez, dar e cam dezastru. Ținta ar fi care? Să dezvolți o strategie de marketing, în general structurată pe principiul celor 4P, abordarea aceea clasică, nu politică de produs, de preț, de promovare, de distribuție. Dar ca să poți fundamenta strategia de marketing, ai nevoie să cunoști piața. Logic, înainte ar trebui să analizezi piața. Ca să poți analiza piața, ar trebui să știi care e piața, adică pe cine analizezi. Ar trebui să știi care ți-e piața. Deci, înainte de a face analiză, ar trebui să identifici piața cu claritate. Necazul este că în studiile de fezabilitate sau planurile de afaceri făcute în practică, mult prea frecvent, ca să nu zic aproape întotdeauna, lucrurile astea sunt făcute cum v-ați imagina că ar fi făcute niște proiecte de licee, adică cu copy-paste-uri de pe internet care n-au nicio valoare. Exemplu. Proiect pentru firmă de construcții, da? Prevede investiție, ajunge la partea de piață și începe să vorbească. Piața noastră e piața construcțiilor. Ce piață e aceea? Ce înseamnă piața construcțiilor? Pentru mine nu prea înseamnă mare lucru. Geografic, de unde? Din Timișoara? Din Timiș? Din România? Din Europa? Din China? Altfel, ca tipologie de construcții de care? Rezidențiale? Case, apartamente? Sau hale industriale? Sau, nu știu, spații de birouri? Sau construcții, nu știu, de rețele, de utilități? Sunt diferențe foarte mari. Ce tipologie de clienți simțim? Persoane fizice, întreprinderi, primării? Înțelegeți? Deci să arunci așa piața construcțiilor nu înseamnă nimic. Nu știu cine a spune asta. Elevii de liceu care vin în competițiile pe care le organizăm n-ar fi atât de superficiali. Dacă n-am definit piața, pe cine analizez mai apoi? Și continuă. Și încep să prezinte niște lucruri copiate de pe internet pe care de multe ori nici nu le-au citit. Cum piața construcțiilor a evoluat în Europa nu știu cum în ultimii ani și în America de Sud nu știu cum și în America de Nord și în Asia nu știu cum. Ce legătură are lucrul ăsta cu orice? Am de gând să execut lucrări de construcții în Asia sau în America? Nu mă interesează. Adică îmi prezință analiza unei piețe nedefinite cu care n-am probabil mare legătură. După care vii și faci strategia de marketing, politica de produs, execuți lucrări de construcții, fără să clarifici în mod detaliat sau să le corelezi cu nevoile pieței pe care n-ai analizat-o și n-ai definit-o. Politica de preț. Ar fi amuzant dacă ați ști cât de frecvent găsiți lucruri copiate din manualul de marketing de anul 2. Teorie. Prețurile vor fi stabilite pornind de la 1. Costurile antecalculate. 2. Prețurile concurenților. 3. Elasticitatea cererii în raport cu prețul. Punct și am terminat. Ok, în manualul de marketing de anul 2 scria chestia asta. Dar acum, tu în planul de afaceri sau în studiu de fezabilitate, tu asta ar trebui să faci. Tu zici că le vei stabili mai târziu. Nu, de-aia se numește plan. Acum trebuie să le planifici. Ori ei nu le planifică. Politica de produs ar trebui să se concretizeze într-o listă cu produse, cu specificațiile lor și să arate cu claritate cum au fost ele stabilite în concordanță cu cerințele publicului țintă, pieței țintă. Politica de preț, da, ar trebui să se gate acea secțiune cu planificarea concretă a prețurilor, valorilor.
pornind de la, într-adevăr, costul antecalculat. Deci automat ar trebui să faci acolo o calculație de cost și pornind de la asta să stabilești prețul. Da, nu numai asta, ar trebui să ții cont de prețurile concurenților, deci investighează, arată că acestea sunt, arată cum corelezi prețul tău cu prețurile concurenților. Fă un studiu vis-a-vis de elasticitatea cererii în raport cu prețul și arată cum ții cont de asta când fixezi prețul tău. Dar, într-un final, să ai un preț fixat. Ăsta e scopul. Ori asta nu se întâmplă, nu știu dacă am văzut vreodată. La voi nu va fi așa, de asta discutăm acum. La voi va fi mai concret. Deci, frecvent s-ar putea să aveți senzația că practica e mai practică decât ceea ce faceți voi. Ați fi surprinși cât de nepractică este de multe ori în raport cu ceea ce faceți voi. În speranța că ați înțeles problema care trebuie evitată, revin acum. Primul lucru, definesc piața și proiectez puțin ecranul meu să ne și uităm pe structura studiului de fezabilitate despre ce discutăm. Sper că se vede acum ecranul. Mă refer la acest subcapitol 3.1, identificarea pieței. Acum, identificarea pieței nu se face prin ghicire. Nu ghicesc care e piața mea. Nu spune cineva care e piața mea. Nu există un răspuns pe care alții mi-l pot da. Nu, e o decizie. Eu decid că asta e piața mea. Cum adică? Discuția asta o am foarte frecvent din motivele pe care le-ați înțeles cu antreprenorii debutanți. Să spunem că eu într-adevăr planific să vând, nu știu, baghete de pâine la mine în cartier. Baghete. Care e piața mea? Eu aș spune oamenii din cartier. Încerc să le spun antreprenorilor și vă spun vouă, e esențial să focalizați. Dar când i-am în față, știu sigur ce se gândesc fiecare dintre ei în mintea lor. Se gândesc că lor nu li se aplică. Se gândesc de ce m-aș limita doar la oamenii din cartier. Adică, mai ales dacă tocmai a spus că firmele debutante au probleme cu piața, n-ar trebui să am o piață cât mai largă pentru a avea mai multe șanse să am mai mulți clienți? Nu. Pentru că nu despre asta e vorba, nu înțeleg cum se pune problema. Hai să zicem că, da, deschid spațiu de producție de baghete într-un cartier. Și mă gândesc, ok, dar dacă vin oameni din alt cartier, nu le vând? Le vând. Asta înseamnă că piața mea este piața întregului oraș? Poate, dacă aplic logica asta. Dacă vine cineva, trece cineva din Arad prin Timișoara și cumpără de la mine o baghetă, nu-i vând? Deci dacă îi vând, înseamnă că piața mea este piața regională? Nu vând oricui din România dacă trece pe aici? Atunci piața mea este piața națională? Dacă vine un grup de, nu știu, turiști japonezi prin Timișoara și trec pe la mine prin cartier, vor să cumpere o baghetă, nu le-o vând? Deci piața mea e piața mondială, m-aș gândi pe logica asta. Și oamenii în mintea lor așa gândesc și socotesc că e mai bine să nu se limiteze, ajungând automat să spună oricine poate să-mi fie client. Oricine poate să-mi fie client. E o problemă însă esențială cu abordarea asta. Deschid spațiul. Nimeni nu vine să cumpere, nimeni nu știe că există. Tocmai ce am început. De unde să știe? Și aș vrea acum să anunț piața țintă că există. Cine e piața țintă? Oricine. Ok, dar acum am o problemă. Unde găsesc pe oricine? Ce baghete cumpără și consumă oricine? Care e prețul pe care îl plătește oricine? Prin ce canale să comunic cu oricine? Pe Facebook, pe Instagram, la televizor, la radio? Din păcate, răspunsul nu există, pentru că oricine nu există. Sunt
persoane sau întreprinderi sau instituții diferite, din zone diferite, de vârste diferite, de genuri diferite, cu venituri diferite, cu studii diferite, experiențe diferite și multe alte trăsături diferite, cu valori diferite. Și dacă nu mă focalizez pe cineva anume, cine sunt eu, antreprenor debutant, să pot să-i țintesc pe toți? Nu fac decât să mă bulversez pe mine însumi. Și când trebuie să mă duc să-i caut, nu-i găsesc pentru că nu știu pe cine caut. N-am făcut bagheta după așteptările cuiva, după buzunarul cuiva. Nu comunic pe canalul pe care cineva anume e prezent. Ar fi o eroare fatală și de obicei este. Deci, socotiți mai degrabă că o întreprindere debutantă, nici dacă ar vrea, prin definiție mică fiind, minusculă, n-ar putea să deservească piața mondială. Dacă poate deservi piața cartierului, e minunat. Și dacă am definit eu că piața mea este piața din cartierul în care am deschis și de-aia am deschis acolo că țintesc acel cartier, am măcar câteva soluții. Nu trebuie să fie geniale. Poate fac niște pliante și le pun în cutiile poștale oamenilor din cartier. Sau mă duc și dau niște mostre prin cartier de baghete sau ce vând până la urmă. Sau atunci când fac reclamă pe Facebook sau pe orice altă rețea, îmi fac setările măcar geografice, țintesc populația din zona cutare. Decât să zic că țintesc pe oricine, adică pe nimeni. Oricine înseamnă nimeni. Deci, revin. Vă rog frumos să nu cădeți în capcana aceasta. Nu vă puneți problema cine poate să cumpere. Da, poate să cumpere oricine. Poate să cumpere și turistul japonez care trece prin cartier. Dar nu înseamnă că face parte din piața mea țintă. Ca dovadă că eu când voi începe nu mă voi pune să promovez baghetele mele în Japonia ca să ajung la ei. Nu voi investi în a atrage public din Japonia. Nu voi concepe baghetele cu specificațiile lor, cu trăsăturile lor, după gusturile celor din Japonia sau după portofelul lor. Nu, mă voi focaliza pe cineva concret. Riscul este, cum v-am spus, să nu mă focalizez pe profilul nimănui, să mă bazez doar pe ceea ce imaginez eu. Mie mi-ar place să fie așa. Ceea ce ar fi o greșeală mare, pentru că eu sunt ultimul care ar trebui să aibă un cuvânt de spus, în sensul că nu eu voi fi client, eu sunt de cealaltă parte. De clienți ar trebui să țin cont, de cei pe care vreau să-i deservesc. Și dacă nu știu cine sunt, nu prea are cum să iasă bine. Deci, vă rog frumos, fiecare să vă identificați piața, în sensul să luați decizie. Să luați decizia că țintiți piața cutare și să o definiți cu claritate. Din ce puncte de vedere? S-ar putea să fie diferit de la o afacere la alta. Mă refer să fie diferite caracteristicile, punctele de vedere. Aș îndrăzni să încep cu cel geografic, că presupun că e aplicabil pentru toți sau pentru cei mai mulți. Așa că definiți piața mai întâi din punct de vedere geografic. Mă focalizez pe piața cartierului Calea Șarului, străzii Pestaloții sau pe piața municipiului Timișoara. Deci definiți, delimitați piața din punct de vedere geografic. Repet, asta nu înseamnă că nu voi vinde cuiva care vine din București. Doar că nu mă pun să promovez în București, nu mă focalizez pe București, mă focalizez pe Timișoara. De asta am deschis în Timișoara și nu în București sau în Japonia. După ce am terminat cu acest criteriu geografic, repet, nu e un singur răspuns, e o decizie. Nu poate spune cineva, nu-i bine, piața ta era piața regiunii vest. Nu, eu decid asta. Eu decid că mă focalizez pe piața asta. Deci vă rog frumos, aici vreau să văd de la voi că luați decizia. Nu că ați făcut într-un mod, nu știu, ingenios împărțirea. Vreau să văd, esența ei să fiți ca el să luați o decizie și să trasați cu claritate. Asta e din punct de vedere geografic. Lăsăm partea geografică acum. Bun, să zicem Timișoara, dacă Timișoara e limita geografică. Din Timișoara îi țintesc pe toți cu baghetele mele sau cu sucul de mere sau ceea ce vând. Poate nu. Mi-aș imagina, spre exemplu, poate vând scutece. Dacă n-aș stabili și aș spune că țintesc Timișoara,
Poate, spre exemplu, când mă pun să fac campania de promovare, mă gândesc eu, hai să promovez pe TikTok. Și promovând pe TikTok, în setările campaniei, setez Careal Geografic Timișoara. Atât. Numai că poate pe TikTok, hai să spunem că ar fi întreaga Timișoara. Hai să ne prefacem că ar fi întreaga Timișoara pe TikTok. Automat, reclamele mele ar fi afișate către 300, cât or fi 50.000 de persoane, ceea ce ar face campania relativ ineficientă, nu? Pentru că din aceste persoane, marea majoritate n-ar avea nevoie să cumpere scutece. Poate ar fi preferabil să mă gândesc, ok, țintesc persoanele care au copii mici. Automat mă focalizez pe persoane cu vârste cuprinse între, să zicem, 25 și 35 de ani. Există persoane sub 25 de ani care au copii mici? Există. Cred că recordul în România e de 12 ani, din câte mă aduc aminte, vârsta unei mame, cele mai tinere mame. Da, probabil că sunt puțini. Adică rata persoanelor de sub 25 de ani care au copii la vârsta de, eu știu, până într-1-2 ani și au nevoie de scutece, procentul e mai mic. Poate socotesc eu că mă focalizez pe logica asta pe cei între 25 și 35, că acolo e într-un procent mai mare oamenii sunt părinți de copii de vârsta scutecelor. E o decizie. Poate mă gândesc, ok, și bunicii cumpără scutece. Dar pentru că într-un procent mai mic o fac, nu merită să mă focalizez pe ei. Bun. Poate trag concluzia. Dacă piața mea este cea a oamenilor de 25-35 de ani care au copii mici, pe ei țintesc, poate atunci când setezi campania în TikTok, setezi și vârsta. Sau poate studiind piața înainte să setezi campania pe TikTok, adică să fac strategia de marketing, trag concluzia că persoanele de 25-35 de ani nu sunt pe TikTok, poate sunt pe Facebook mai mult. Și fac campania pe Facebook, acolo unde îi găsesc, nu pe TikTok. Înțelegeți? Deci, vârsta ar putea să fie un criteriu. Genul poate fi un criteriu. Poate, nu știu, vând haine pentru femei. Sunt firme care produc haine doar pentru femei, sau doar pentru copii, sau doar pentru bărbați. Vând haine pentru femei, produc și vând haine pentru femei. Și automat mă focalizez, da, pe Timișoara, doar pe genul feminin. Ca vârstă, nu știu, vând haine de adulți și atunci mă focalizez pe persoane de la 18 ani până poate la, habar n-am, 40 în funcție de tipul de haine pe care le vând. Poate în puține cazuri și bărbații cumpără haine femeilor, dar poate în foarte puține cazuri, habar n-am în câte, poate în 2%, poate în 5%. Motiv pentru care socotesc că nu merită să fac reclamă, să consum timp și bani pentru a promova și către bărbați. Promovez doar către femeile din Timișoara cuprinse între 18 și 40 de ani. Deci am 3 criterii în acest caz: geografic, gen, vârstă. Poate în plus hainele pe care le vând sunt haine de marcă și haine mai scumpe automat. Deci poate că socotesc că e logic să mă focalizez pe femei din Timișoara cu vârsta între 18 și 40 de ani care au un nivel de venit peste o anumită limită. Deci nivelul de venit poate fi un criteriu. Poate nu vând haine, poate că țin cursuri de investiții. Și pentru a putea ține cursul de analiză a fezabilității investițiilor, adică am nevoie ca persoanele care participă să aibă cunoștințe avansate de contabilitate financiară, de marketing, de analiză financiară, de gestiune financiară. Deci nu are sens să primesc la un astfel de curs, nu știu, liceeni, persoane care n-au făcut o facultate, persoane mai ales care n-au făcut studii economice la modul serios. Deci ar putea ca studiile să fie relevante. Poate, nu știu, vreau să fac o calificare pentru persoane care lucrează într-un anumit domeniu și atunci mă interesează istoricul profesional al celor pe care îi țintesc și către care mai târziu voi promova.
Deci, trăsăturile, caracteristicile, punctele de vedere după care definiți piața s-ar putea să varieze de la o întreprindere, de la o afacere la alta. Rămâne ca voi să le identificați, să le stabiliți. Nu ar trebui să fie foarte complicat și, bineînțeles, mai putem să schimbăm opinii. Ar fi grozav dacă ați pune întrebări, ne-am dat cu părerea cu toții. Bun. Atâta cred că pentru partea de identificare a pieței. Deci asta vă rog să rețineți. Nu e cineva din afară care poate să vă dea răspunsul. E o decizie pe care o luați. Eu decid să mă focalizez pe, nu știu, tinerii între 15 și 18 ani din Timișoara cu un anumit nivel de venit. E o decizie. Nu poate nimeni să spună că e greșit. E decizia mea. Deci asta mă aștept să văd că luați o decizie. Poate ce decizia este luată și piața identificată. Deci aici mă aștept să descrieți, poate că, nu știu, în câteva paragrafe, într-o jumătate de pagină, să prezentați limitele pieței, să o conturați cu claritate. Odată ce o avem conturată cu claritate, putem să o analizăm. Deci trecem la punctul 3.2. Care e scopul acestei analize? Unde vreau să ajung cu această analiză? Aș vrea ca pe baza concluziilor analizei să pot să fundamentez mixul de marketing, adică politica de produs, preț, promovare, distribuție, în abordarea aceasta clasică a celor 4P. Adică, cum v-am spus și mai devreme, ce produse vând, cu ce caracteristici, la ce prețuri, cum să le promovez, cum să le distribui. Ca să pot lua deciziile acestea, ca să pot contura aceste politici, am nevoie să cunosc piața căreia mă adresez. Cum analizăm deci piața? După ce am identificat, după ce am delimitat-o cu claritate. Bănuiesc că sunt diverse variante. Una pe care aș vrea să o aplicăm ar fi cea pe bază de chestionar. O altă ar putea să fie organizarea unuia sau mai multor focus grupuri. Alta poate să se limiteze la studia clienții viitorilor concurenți, firmelor care există în prezent și care ne vor fi concurenți când vom începe să funcționăm, vreau să spun. Las chestionarul ultimul, că pe el aș vrea să-l folosim în mod particular. Așa că vorbesc cu voi puțin despre celelalte. Ce ar însemna eventual să organizez un focus group? Și nu e, cred că, exclus. În anii trecuți ne-am mai jucat și am mai organizat un fel de simulări chiar online între noi. La modul practic, un focus group de obicei se organizează cu undeva între 8 până la 12 persoane. Adică aduc, să spunem, 10 persoane în față și într-un eveniment care durează de obicei între o oră și jumătate și 2 ore, maxim 3, dar poate că 2 ore ar fi cel mai comun, încerc să pun în discuție câteva aspecte vis-a-vis de posibila mea strategie de marketing. Aș vrea să văd ce părere au ei legat de produse, legat de prețuri, legat de aceste elementele mixului de marketing. Nu la modul general, nu mă interesează părerile lor de specialiști. Mă interesează din postura de potențiali consumatori. Poate să aflu, nu știu, cât de des cumpără ei produsul respectiv, cum îl consumă, ce preferă să aibă ca și caracteristici, ce nu le place la oferta existentă pe piață în prezent. Da? Și în felul ăsta, și de obicei se înregistrează aceste discuții purtate în detaliu și în baza lor pot să-mi creez o imagine vis-a-vis de așteptările mai generale ale pieței. Opinia lor în postura de potențiali consumatori ar trebui să fie mult mai importantă decât opinia mea. Unul singur și mai ales unul care are o poziție specială, care de la început iubește produsul pe care și-l imaginează. Deci, luați în calcul, m-aș bucura foarte mult dacă aș vedea inițiativă și habar n-am, vă întâlniți 4-5 chiar și online, nu trebuie să fiți neapărat 10 sau 12 și unul poate că pune 2, 3, 4 întrebări vis-a-vis de
domeniul lui, ceilalți răspund, poate în chat dacă am face sau ați face online. Își salvează aceste răspunsuri și le folosește ca o bază mai departe pentru a configura strategia de marketing. Sau vă întâlniți cu niște prieteni, 2, 3, 4, 5, v-am spus, nu e nevoie să fie atât de mulți. Ar fi grozav dacă i-ați spune să scrie pe o foaie și îmi anexați acele foi la studiul de fezabilitate. Și bineînțeles faceți referire la concluzii în analiza pieței și mai departe în strategia de marketing. Deci ar fi, cred că, ușor, ar fi, cred că, un exercițiu interesant și v-aș încuraja să îl faceți. Spuneți, nu trebuie să ridicați mâna, vă rog. Deci trebuie să facem rost de o piață țintă, cum ar veni, și să îi trecem pe o foaie, nume, prenume și de ce ar vrea, de exemplu, eu să vină la pizzeria mea. Ceva de felul ăsta. Hai să atunci să discutăm mai mult. În primul rând, da, cred că ați vrut să întrebați dacă trebuie să-i luați din piața țintă așa cum o definiți. Evident, după ce am definit piața, cei care participă la într-un astfel de focus group, logic ar fi să facă parte din acel grup țintă, din acea piață țintă. Acum, pentru acest exercițiu teoretic, că până la urmă facem un proiect din care încercăm să învățăm, sincer, nu aș ține neapărat ca oamenii pe care îi implicați să fie din piața țintă. Că poate, cum am spus, vă propuneți să vindeți scutece și nu aveți neapărat la îndemână părinți cu copii de 6 luni ca să îi întrebați pe ei. Deci, din punctul meu de vedere, exercițiul e important. Și dacă discutați cu 5 colegi de vârsta voastră care poate n-au copii, care au nevoie de scutece, pentru mine e suficient de bine. Evident că răspunsurile lor n-ar fi utile într-un studiu de piață real, adică ei nu cumpără scutece, prin urmare nu ne prea interesează ce cred, dar teoretic pentru noi ar fi de folos, ca să învățați să organizați focus grupul, să colectați răspunsurile și să le procesați mai apoi. Ceea ce pe mine, bineînțeles, că mai mult mă interesează. Că nu e ca și cum voi mâine începeți această afacere. Ideea e să învățați să faceți lucrurile acestea. Deci, din punctul meu de vedere, nu e obligatoriu să fie din piața țintă. Dacă sunt, cu atât mai bine. Dacă nu sunt, e în regulă pentru mine. Și trebuie să scriem nume, prenume, ca să știu ce trebuie să scrie pe listă. Nu mă interesează nume, prenume. Adică eu ce aș face eu, dacă, nu știu, mă întâlnesc cu 4 prieteni la o cafea sau nu știu unde vă întâlniți voi și ce faceți voi, sau online cu niște colegi, alocați. Habar n-am, dacă vă întâlniți între voi colegii, să zicem 4-5. Unul poate că la rând pune întrebări. O întrebare legată de produs, poate. Nu de vreme ce vrem să configurăm politica de produs, politica de preț, de promovare, de distribuție. Le pun o întrebare legată de produs. Îi rog pe ei să îmi descrie așteptările de la, nu știu, o baghetă. Sau poate mai larg, să-mi scrie despre de unde cumpără baghete, ce le place acolo de unde cumpără, ce nu le place, ar vrea să fie diferit. Și fiecare îmi scrie descriptiv, îmi scrie în chat, îl las 2-3 minute să-mi scrie. Și îmi scrie că cumpără de acolo, că îi place că sunt așa, că nu îi place, nu știu ce nu i-o fi plăcând. Îi pun o a doua întrebare legată de preț. Nu știu, cât îi se pare lui că ar fi un preț corect pentru o baghetă cu anumite, îi dau caracteristicile. Și îl las pe el să-mi scrie acolo propriile opinii. La fel legat de promovare, îl întreb pe el când cumpără baghete, de obicei de unde se informează. Cumpără ce vede pe stradă pe unde trece sau e influențat de ceea ce îi spun prietenii. Dar las pe el deschis, nu îi dau neapărat direcție, îl las pe el să-mi scrie el. Și eu știu, dacă face asta în chat, iau răspunsurile, le pun frumos într-un document și mai departe le folosesc ca o bază pentru analiza pieței. Am înțeles. Deci, aș putea să fac asta. Nu asta vreau să faceți neapărat. Dacă faceți asta e în plus. Eu vreau să faceți chestionar. Da, am zis că las chestionarul pe la final. Poate să vă și arăt să facem și o simulare. Am spus doar că focus grupul e o alternativă și ar fi una interesantă. Că oricum presupun vă mai întâlniți cu rude, cu prieteni, colegi de la lucru, cei care lucrați, colegii de aici de la facultate. Și cred că ar fi un exercițiu normal. De ce nu între voi? Doar sunteți aici ca să învățați, de ce nu l-ați aplica între voi? Eu v-aș încuraja. Bun. Alte variante. Deci, spre exemplu, noi organizăm focus grupuri în perioada următoare. Avem un proiect prin care
încercăm cumva să punem în situații practice studenții de licență și organizăm săptămânile viitoare niște focus grupuri cu persoane din mediul de afaceri în care încercăm să-i lăsăm pe ei să prezinte problemele din mediul de afaceri cu care se confruntă, probleme din mediul intern și mai departe să implicăm studenții în încercarea de a propune un set de soluții la aceste probleme. Deci ideea e că poate fi interesant. Vă încurajez să vă jucați cu așa ceva. Alte abordări. Se practică foarte mult abordările de tipul creării unor profile de consumator. Spre exemplu, eu am organizat în anii trecuți crossul Facultății de Economie. Și sigur că mi-am pus problema pe cine țintesc cu acest cross. Fără îndoială îi țintesc în primul rând pe studenții de la Facultatea de Economie, pe studenți, pe masteranți, pe doctoranți, de ce nu și pe cadrele didactice. Pe de altă parte, îmi dau seama înainte să fac o analiză că în marea lor majoritate nu aleargă. Știu asta că am și încercat să organizez evenimente de alergare regulate acum 10-15 ani cu studenții de la facultate. Și ca acest cross să iasă bine, în sensul de a ajuta puțin și în promovarea imaginii facultății, în primul rând, sigur că trebuie să țintesc studenții, dar în paralel ar fi bine dacă aș ținti comunitatea de alergători. Eu alergând la curse, știu că e un grup de câteva mii de persoane care participă pe la fiecare eveniment. Dar cum fac atunci? Că studenții de la facultate, majoritatea nealergând niciodată, ar avea dificultăți în a alerga 2-3 km poate, pe când alergătorii care regulat merg la curse, 2-3 km pentru ei n-ar merita deranjul. Alergă 10-20 de km, maraton, ultramaraton. Deci, automat ai două segmente importante, dar care sunt diferite. Sigur că clienții, în acest caz, nu îi putem numi clienți, dar ar fi un fel de destinatari ai serviciilor, nu beneficiari ai serviciilor. Fiecare e un individ distinct. Ideal ar fi să poți să le oferi servicii 100% personalizate, pliate perfect pe nevoile lor. Și sunt întreprinderi nu care execută la comandă, care fac produse sau servicii la comandă și care automat, cred, ar trebui să reușească asta foarte bine. Să ofere produse personalizate. Dar în măsura în care vrei să deservești o piață un pic mai largă, îți devine imposibil să oferi câte un produs pentru fiecare din mii, zeci de mii, 100.000 de, să zicem, consumatori sau utilizatori. Și atunci ce faci? Oferi unul singur pentru toți? Necazul e că dacă faci asta, nu prea o să se potrivească cu aproape nimeni. Ceea ce îți dai seama este că, da, deși sunt poate, ce știu eu, 100.000 de persoane în publicul tău țintă și sunt diferiți, totuși îi poți grupa în vreo 3-4 grupulețe, astfel încât în cadrul unui grup, deși nu sunt identici, sunt suficient de asemănători în privința așteptărilor și poți pentru ei să oferi un pachet care se pliază suficient de bine pe așteptările lor. În cazul meu pot să fac un cross de 3 km pentru studenți și pot să fac un alt cross de poate sau un semi-maraton 21 de km pentru cei mai înrăiți. Îi împart în două segmente și pregătesc câte un mix de marketing pentru fiecare dintre ei. Ca serviciu, un exemplu meu ar fi distanța de alergare. Ca și comunicare cu studenții, comunic poate în direct prin mail-ul de academic de UVT. Dar cu ceilalți care sunt din afară, ce fac? Nu știu, am alergat 6 luni înainte de crossurile cu tricourile cu reclamă la crossul FEA sau am stat cu organizatorii să obțin date de contact sau în alte moduri am promovat poate către ei. Deci am nevoie de alt mix de marketing, nu pentru un alt segment. Dar unde am vrut să ajung? Ce se practică de multe ori? În prezent se creează profile. Care este profilul alergătorului la cross din Timișoara? Cum fac acest profil? Un punct de plecare ar putea să fie rețele de socializare.
mă pun și fac un inventar cu crossurile organizate în Timișoara, care or fi poate vreo 15-20 pe an. Sau mă rog, în zona Timișoarei. Și intru pe paginile lor de pe rețele, de Facebook cel mai frecvent, și încerc să văd cine sunt cei care îi urmăresc, cine sunt cei care postează, cine sunt cei care aparent participă la evenimente. Până acolo încât intru pe conturile lor și văd care e vârsta lor, genul, cât de frecvent aparent aleargă, ce distanțe par să alerge, alte informații importante, relevante. Și creez profile. Și poate un profil o să fie cel al, nu știu, persoanei de 25-35 de ani, care lucrează poate mult la birou și face alergarea ca un mod de a se recupera, de a rămâne activ, de a contracara cumva efectele statului la birou în fiecare zi. Poate un alt profil e cel al persoanelor de 50, 60, 70 de ani care aleargă regulat de nu știu câte vreme în ideea de a se menține. Un altul este poate că cel al sportivilor de performanță. Deci creez poate 2, 3, 4 astfel de profile reprezentative. Să le am în față. Și habar n-am dacă Gigel e persoană de nu știu câți ani cu anumite caracteristici pe care le găsesc cel mai frecvent pe TikTok, automat configurez un mix de marketing pentru Gigel. Dacă Dorel, un alt profil, e prezent pe alte rețele, pentru el fac promovarea acolo și poate creez un produs, un serviciu particularizat. Deci asta ar fi o altă abordare pe care de asemenea puteți să o încercați. Să încercați să creați 2-3 schițe, adică 2-3 profile de bază reprezentative pentru categoriile de public pe care le țintiți. Alte abordări. Interviul. Pot efectiv să discut cu o persoană, 1 la 1, să-i pun întrebări detaliate despre domeniul meu și să montez răspunsurile. Nu vă recomand să faceți asta pentru că v-ar consuma mult timp, ar consuma și timpul persoanei respective și oricum ar trebui să aveți mai multe discuții ca ele să fie relevante. Dar vreau să spun că e un instrument posibil. Adică nu l-aș exclude în practică, clar l-aș putea folosi. Și l-am folosit în mai multe rânduri, chiar dacă parțial, nu ca singur instrument. Ceea ce spuneam, aș vrea să folosiți cu toții, ar fi un chestionar. Aș vrea să întocmiți un chestionar și să-l aplicați în format electronic online. În trecut făceam asta, când nu funcționa, când nu puteam să o facem pe internet, acum, ce știu eu, 20 de ani, nu prea erau instrumentele necesare. O făceam fizic, adică listai chestionarul pe hârtie, mergeai cu el pe stradă sau la evenimente și rugai oamenii să ți-l completeze. Era dificil, aveai nevoie de mai mulți oameni, bineînțeles, vreau să spun, care să aplice chestionarul. Psihologic era cumva, îți consuma energia, mereu abordai oameni nu la rece, fără să-i cunoști. Mulți se uitau urât, poate vorbeau urât și interacțiunea asta te consuma. Nu mai vorbesc că după aceea trebuia cumva să transferi datele în format electronic, să le poți procesa. Problemele astea, multe dintre ele au dispărut acum, putând să aplici chestionarul online și mai ales îl poți și dirija destul de bine, focalizat, către publicul țintă. Așa că asta vreau să propun. Am făcut asta cu studenții și masteranzii în ultimii 5-6 ani cel puțin și a mers foarte bine. Aș vrea să faceți un chestionar pe domeniul vostru și să-l aplicați, discutăm unde și cum. Dar înainte să avem discuția asta, vreau să văd dacă ați mai făcut-o, ați mai construit un chestionar pe vreo platformă, cum ar fi pe un formular Google. Nu. Ok. E cineva care a făcut-o? O să vă arăt oricum cum, dar aș vrea să știu dacă măcar o parte ați mai făcut-o, să știu cum să pun problema. E cineva care a mai construit chestionare pentru, nu contează, orice. Da, eu mai făcut în trecut de câteva ori. Ok. Și ceilalți înțeleg că nu. Și eu am mai făcut. Ok.
Bun. Care e ținta? Să aflăm răspunsuri care să ne ajute în a configura mixul de marketing. Să stabilim în baza răspunsurilor ce produse oferim, cu ce specificații, la ce prețuri, pe ce canale le promovăm, cu ce fel de mesaje și cum le distribuim. Vrem răspunsuri ca să putem fundamenta aceste 4 politici. Ar trebui să punem întrebările, bineînțeles, publicului țintă. Dar cum să întrebăm? Pe de o parte, trebuie să punem întrebările corecte, pe de altă parte, trebuie să fim atenți că nu le putem pune 1000 de întrebări. Nu vor răspunde. Din, practica mea, cel puțin, încerc să mă limitez la un număr mic de întrebări. Încerc să plec din start cu ideea că pun 2 întrebări pentru fiecare element al mixului de marketing. 2 pentru produs, 2 pentru preț, 2 pentru promovare, 2 pentru distribuție. Aș ajunge la 8. Eventual, dacă simt că e musai și musai, poate mai adaug 1 sau 2, să zicem că ajung la 10. Și la final, de obicei, încerc să pun maxim vreo 3 întrebări legate de profilul respondentului. Îl întreb de la caz la caz ce aș putea considera că ar fi relevant, ce ar putea să merite să fie corelat cu răspunsurile. Poate o fi vârsta, poate o fi nivelul de studii, de la caz la caz. Dar de obicei îi cer să-mi dea informații și primind nivelul de venituri. Revenim. Deocamdată. Ideea este că ar trebui să găsesc întrebările cele mai relevante și să fiu atent la modul în care le formulez. Pe de o parte, ca răspunsurile pe care le obțin să fie utile pentru mine, să nu fie, dacă ei interpretează greșit întrebarea, dacă nu înțeleg întrebarea, vor răspunde greșit. Pe de altă parte, dacă întrebarea din start nu e focalizată pe ce am nevoie, nu voi avea ce face cu răspunsul. Pe de altă parte, dacă întrebările sunt, prea complexe sau ca număr sunt prea multe, oamenii nu vor răspunde sau vor fi puțini cei care vor răspunde. Deci ar trebui cumva să țin cont de aceste lucruri. Așa că v-aș propune ca ținta să fie și pentru voi aceeași. Să construiți un chestionar cu vreo 10-12 întrebări pe care mai apoi să-l distribuiți online. Cred că ar fi realist să încercați să obțineți undeva în jurul a 200 răspunsuri, fiecare dintre voi. Spun asta pentru că de ani de zile a fost un obiectiv destul de facil de atins, cu efort nu foarte mare. Și dacă ar fi așa, ați avea o bază automat de date suficient de consistentă ca să aveți ce analiza, să vă exersați în a realiza analiza. Cum aș construi deci eu chestionarul? Cred că aș începe lucrând, într-un document Word sau poate chiar într-un fișier Excel. M-aș juca cu întrebările. Evitați pe cât posibil să puneți întrebări deschise, în care el să răspundă în propriile fraze. Din mai multe motive. Un motiv e acela că omul nu are timp, nu vrea să facă efortul și tendința va fi aceea de a nu răspunde sau de a vă dea un răspuns da, nu sau ceva foarte scurt, ce nu puteți folosi. 2. Gândiți-vă că va trebui să le și procesați. Și pentru a le putea procesa cumva statistic, va fi nevoie cumva să le citiți pe fiecare, să le puneți într-o categorie sau în alta. Din aceste puncte de vedere, ați fi mai degrabă încurajați să construiți întrebări de tip grilă, cu un singur răspuns. Adică cu mai multe alternative, dar din care să selecteze una singură. E probabil că modelul cel mai comun pe care le veți folosi. În anumite cazuri, poate că totuși vreți să vedeți, să le dați poate că o listă cu factori sau o listă cu caracteristici ale produsului și îi lăsați pe ei să selecteze nu doar una, ci mai multe. Acestea vor fi întrebări cu răspunsuri multiple, vedem și ele cum ar trebui construite. În alte cazuri s-ar putea să doriți să evalueze, poate dintr-o listă de factori, să evalueze pe fiecare de note, poate de la 1 la 5. Și veți vedea un alt tipar. Bun. Astea fiind spuse,
logic ar fi să vă construiți întrebările pe foaie sau într-un Word sau într-un Excel, după care să le încărcați într-o platformă specializată. Propunerea mea este să folosim un chestionar Google, un formular Google. Există diverse platforme gratuite care permit organizarea, derularea de sondaje prin chestionare, dar cred că un formular Google este mai mult decât în regulă. Eu le folosesc destul de des. Ce avem de făcut? Ecranul meu îl vedeți, vă duceți la voi în Drive, da? Mă duc în Drive. Hai să vedem, în cazul meu am diverse directoare, mă duc, cred că am unul pentru AOA, uitați-l aici. Voi, bineînțeles că vă creați un director nou sau cum considerați de fapt și creez un Google Sheet nou, o foaie de calcul Google nouă. Și îi spun chestionar sau cum vreți voi să-i spuneți. Din foaia de calcul, mergeți, vă rog frumos, din top meniu la instrumente sau tools sau în ce limbă le aveți și aici la instrumente găsiți opțiunea creează un formular. Click. Și gata. Deja chestionarul meu există. E extrem de simplu de utilizat. Mai simplu decât simplu. El deja e funcțional. Dacă vreau să-i schimb denumirea, îi schimb denumirea. Sondaj cu privire la consumul de ce vreți voi, baghete. Hai să zicem. Dacă vreau să pun aici o descriere, pun și descriere. Decideți voi ce scrieți acolo. Poate scrieți că faceți un studiu privind piața de panificație și patiserie din Timișoara, nesugerând ceva concret, lăsându-i pe cei care citesc să înțeleagă ce vor. Poate îi mințiți, nu vă încurajez să le mințiți, dar zic la fel de bine, ați putea să le spuneți că reprezentați o companie care vinde baghete și care face un studiu de piață. Poate decideți să le spuneți că sunteți niște masteranți care fac un studiu de piață pentru facultate. Sau nuanțați că aveți un profesor care vă amenință că dacă nu faceți un studiu de piață și nu aveți măcar 2 răspunsuri, nu vă trece examenul. Ceea ce credeți voi că funcționează, voi decideți ce scrieți acolo. Da? Vă rugăm să ne sprijiniți. Acest sondaj nu durează mai mult de 3 minute. Dacă vreți să le puneți și o poză, veți încărca și o poză. Hai să vedem. Eu de obicei nu mai o încarc cu poze, dar hai să căutăm o poză cu o baghetă și să punem și o poză. Și mă duc înapoi, adaug o imagine, o iau de pe calculator. Și o mai aranjez, găsesc una care să se potrivească. În fine. Și acum deja aici am spațiu pentru prima întrebare. Bun. Ce vreau să întreb? Oare? Pot să mă gândesc ce vreau să aflu. Vreau să văd dacă omul ăla care răspunde consumă baghete. Dar m-ar interesa și de care baghete. M-ar interesa și cât de des le cumpără. M-ar interesa și poate care sunt caracteristicile speciale pe care le caută la ele. Plătește pe ele. De unde le cumpără?
cum le consumă? Singur? Le duce acasă? Familia? Sunt multe lucruri care poate m-ar interesa. Hai să vedem ce să-l întrebăm legat de caracteristicile baghetei sau de frecvența în consum. Când formulați întrebările, asigurați-vă că le-ați dat o logică de la început până la sfârșit. Adică n-are sens să-l întreb: cumpărați vreodată baghete sau consumați vreodată baghete? Da, nu. Poate răspunde nu. Și o a doua întrebare, zic: atunci când cumpărați baghete, le cumpărați de la ABCD. Păi omul poate zice deja că nu mănâncă niciodată, nu cumpără niciodată. Deci pentru el ce sens are următoarea întrebare? Deci să încercați să aveți grijă la modul în care înșiruiți întrebările, să aibă o logică de la început până la sfârșit. Apoi, la o întrebare, când stabiliți opțiuni, să vă asigurați că ați pus întreaga paletă de opțiuni posibile. Dacă îl întrebați, nu știu, care e frecvența cu care cumpărați baghete? O dată pe lună, de 2 ori pe an. Și gata. Și unul poate cumpără, habar n-am, de 3 ori pe săptămână. El ce răspunde? Deci să vă asigurați că i-ați pus alternativele necesare. De unde știți care sunt alternativele? Că noi le știm pe ale noastre. Poate eu cumpăr baghete în fiecare zi, dar nu știu cum fac ceilalți, n-am o imagine. Deci de unde știu ce răspunsuri, ce alternative să predefinesc? Aici poate mi-ar prinde bine un fel de focus group. Că dacă aș fi discutat cu vreo 10 persoane și aveam opiniile lor diferite de a mea, poate vedeam că unul nu mănâncă niciodată că e, nu știu, diabetic, altul nu mănâncă că din motive de să vrea să slăbească sau nu vrea să își strice sănătatea. Alții mănâncă în fiecare zi că le plac. Deci ar fi grozav să cunosc alte poziții în afară de a mea pentru a le putea predefini în astfel de întrebări cu mai multe alternative de răspuns. Deci măcar o discuție cu alte persoane ar fi grozav. Un focus group ar fi și mai grozav. Dacă nu am asta, aș putea să intru pe site-urile companiilor, ca măcar să văd ce tipuri de baghete există. Că poate vreau să-mi dau seama de care cumpăr, dar nici nu știu de care există. Sau nu știu care sunt cele mai frecvente. Uitându-mă la ofertele concurenților, altor firme care actualmente există pe piață și vând baghete, îmi pot crea o imagine privind paleta existentă. Deci, hai să vedem ce întrebăm. Care este frecvența care cumpărați baghete? Acum, ca tip de întrebare, dacă vreau, aveți aici în dreapta această casetă din care selectați tipul întrebării. Dacă vreau, pot să o setez ca întrebare cu răspuns scurt. Atunci, el o să poată să scrie în cuvintele lui. Cumpăr, unul o să scrie frecvență mare, altul frecvență mică, altul să scrie cumpăr baghete în fiecare zi. O să scrie fiecare ce vrea. Mult nu se scrie nimic, că n-au chef să scrie. Deci probabil că ar fi de evitat să setez întrebarea în acest mod. Mai degrabă setez întrebarea ca fiind una cu răspunsuri multiple, cu option button-uri, butoane de opțiune în care pot selecta o singură opțiune. Și îi dau ca variante, niciodată. Foarte rar. O dată pe lună. Săptămână. Trei, 4 ori pe săptămână. În fiecare zi.
Acum am lăsat, sigur că niște variante. Poate unul e foarte exact și el cumpără de 2 ori pe săptămână. Ce bifează? Ori mă bazez că e suficient de aproximativ, ori adaug și opțiunea altele. Și aici îl va lăsa pe el eventual să scrie, dacă se încadrează într-o altă categorie, să scrie el de 2 ori pe săptămână sau care o fi categoria. Bun. Atât cu întrebarea. Am formulat-o, am terminat cu ea, apăs pe plus pentru a crea o nouă întrebare. E atât de simplu. 2. Poate aș vrea cumva să aflu despre caracteristicile care pentru ei sunt importante la o baghetă. Am diverse variante. Mi-aș putea imagina eu că ar fi importantă, nu știu, mărimea, să fie calde, să fie coapte omogen, să fie făina de calitate, să fie frumos ambalate și poate că lista ar continua. Nu să zicem că am o listă cu trăsături importante pentru mine, plus am mai vorbit cu alți oameni, am o listă destul de lungă. Pot să pun o întrebare pentru fiecare, să-i întreb: ei, pentru voi e important ca bagheata să fie caldă? Da, nu. Păi normal că o să zică da. E important ca bagheata să fie mare? Da, nu. Să zică da. Poate mai bine pot și așa, dar cred că ar fi mai neprofesionist. Poate ar fi mai bine să le pun o întrebare un picuț mai complexă, în care să-i rog să evalueze importanța acestor factori. Să zicem de felul ăsta: vă rugăm să evaluați importanța următorilor factori în decizia de cumpărare a unei baghete. Acordați note de la 1 la 5. În paranteză, ca să fie clar, 5 egal foarte important. Dacă nu e clar, să zic 1 egal neimportant. Deja uite că a și deja vedeți că a recunoscut, a intuit tipul de întrebare și mi-a și sugerat să fie o întrebare grilă cu mai multe variante. Și acum aici, pe rânduri, voi pune factori. Prospețimea baghetei. Mărimea, gramajul. Făină de calitate. Gustul. Să fie coaptă omogen. Fie caldă. Să fie din ingrediente eco. Calitatea ambalajului. Abilitatea personalului de vânzare. Ok, e suficient. Ați înțeles ideea, sunt prea multe. Speriați oamenii dacă puneți prea multe.
1, 2, 3, 4, 5. Da? Bun. Ce să mai întrebăm? Hai să întrebăm ceva de preț. Legat de preț, aș vrea să știu cât ar plăti ei pentru o baghetă de care grosomodo, cum o văd eu grosomodo, trebuie să o identific cumva concret. I-aș putea întreba cât ați plăti voi pentru o baghetă de 300 grame din făină albă. Numai că și e o întrebare destul de bună, dar s-ar putea să nu fie cea mai sigură. Răspuns să nu fie cel mai sigur. De ce? Gândiți-vă dacă m-ați întrebat pe mine cât ai plăti pentru un Ferrari, habar n-am ce model. Eu poate aș zice 500.000 de euro, gândindu-mă că mă întrebați cât cred eu că valorează. Dar pe voi nu vă interesează părerea mea, cât cred eu că valorează mașina. Vă interesează cât aș fi eu dispus să plătesc. Eu n-aș plăti 500.000, că n-am. Sau și dacă aș avea, nu mi-aș cumpăra un Ferrari. Deci ați primit un răspuns care vă induce în eroare. Însă dacă m-ați întreba cât ai plătit ultima oară când ai cumpărat o mașină, poate aș zice, habar n-am, 15.000 de euro. Dacă mă întrebați cât ai plătit pentru o pereche de pantofi din piele, poate mă arătați și o poză, mă gândesc poate că sunt extraordinari, poate aș zice, habar n-am, 800 lei, nu știu. Dar pe voi vă interesează cum să fixați prețul ca eu să cumpăr. Și eu poate n-am cumpărat niciodată pantofi cu 800 lei. Dacă mă întrebați cât am plătit ultima oară pe o pereche de pantofi din piele, poate zic, habar n-am, 200, 300. Vă interesează ce fac. Nu vă interesează ce părere am eu despre la modul general. Deci poate mai degrabă aș întreba cât au plătit ultima oară sau cât plătesc cel mai frecvent pentru o baghetă. Care este prețul pe care îl plătiți cel mai frecvent pentru o baghetă de 300 de grame E o întrebare îndrăzneață, că poate unii dintre ei au răspuns deja sau poate nu i-am întrebat, dar unii dintre ei nu cumpără niciodată baghete de 300 grame de pâine albă. Și aici pot face intervale. Cât e o baghetă? Vreo 3 lei, 2 lei, undeva între 2 lei și 3 lei, cred că. Hai să zicem. Sub 1 leu, nu cred că e cazul, sub 2 lei. 2-3 lei. 3-4 lei. Peste 4 lei. Eventual, o ultimă întrebare pe temele acestea. Poate aș vrea să aflu, știți, mai apoi să am o imagine mai clară despre cine mi este concurența. O să revin la subiectul ăsta. Dar cu chestionarul am o ocazie bună să-mi fac o imagine. Ce-ar fi dacă i-aș întreba de unde cumpără cel mai frecvent baghete? Sau la fel de bine de unde au cumpărat ultima oară. Și asta e bine. Și dacă îmi răspund 200 de oameni și din ei 80 au zis că le cumpără de la Lidl, să zicem, deja socotesc că poate Lidl deține 40% din piață. Ar putea fi o linie directoare. De unde cumpărați baghete cel mai frecvent? Și acum, fie creez o listă cu cele mai faimoase firme, dar la o astfel de întrebare parcă aș prefera să nu o creez.
că vreau să aflu. Să aflu de concurențe de care poate nici n-am știut. Deci o las poate în cazul ăsta ca întrebare deschisă. Cu răspuns scurt. Așa. Hai să mai întrebăm ceva și legat de promovare. De unde vă documentați informații? Cumpărați baghete. E o întrebare, bineînțeles, puerilă pentru baghete, pentru că probabil lumea cumpără din ce întâlnește pe drum, dar un produs mai complex, ai tot felul de variante. Ai auzit poate că la televizor, la radio, ai căutat pe internet, pe Google, pe Facebook, te miri ce altceva din recomandările prietenilor, ale specialiștilor. Pentru că la baghete, nu știu dacă astfel de variante complexe se aplică. Uite, hai să creăm o întrebare cu case de selectare. Aici poți selecta mai multe răspunsuri. Cumpăr de la brutăriile pe care le primesc pe stradă. Mă bazez pe recomandările prietenilor. Mă documentez prin căutări pe Google. Alte variante. Așa. Și poate o întrebare legată de profil. Care este vârsta dumneavoastră sau de la ce cred eu că e important? Care e nivelul vostru de venituri? Care este nivelul? Să nu vă întreb asta, că vreau să vă dau și voi să vă răspundeți. Dar aș pune o întrebare la final. Care e nivelul lor? Care e venitul lor mediu lunar net? Vârsta dumneavoastră, poți să creezi intervale, iarăși, dar hai să zicem că o pun ca întrebare deschisă în cazul ăsta. Bun, sunt suficiente. Acum, hai să publicăm chestionarul. Publicare. Gestionează. Aici aveți secțiunea de editare. Voi sunteți editori. Dar mergeți, vă rog frumos, în secțiunea pentru respondenți. Stabiliți oricine are link. Oricine are linkul să poată să răspundă. Terminat. Publicare. Și acum, copiați linkul de aici, eventual scurtați. Copiați. Și acum linkul acesta îl puteți promova, habar n-am, îl puteți pune pe grupul vostru de WhatsApp și rugați pe colegi să vă răspundă. Îl puteți posta pe Facebook pe contul vostru și rugați prietenii de pe Facebook să vă răspundă. Intrați pe 2-3 grupuri de Facebook de profil, în funcție de profilul pe care îl are afacerea voastră și rugați pe oameni să vă răspundă. În cazul meu, voi merge pe chat aici la noi, vă pun linkul și vă rog frumos să răspundeți fiecare în următoarele 2 minute ca să vedem cum se acumulează răspunsurile. Haideți, vă rog, accesați linkul, vedeți cum arată chestionarul, răspundeți și hai să ne uităm după aceea la modul în care se acumulează răspunsurile. Vă rog.
Bun. Văd că o parte ați răspuns și vă mulțumesc. Haideți să ne uităm. Deci, nu uitați, am creat chestionarul într-un Google Form, într-un formular Google. V-am trimis link-ul, ați văzut că l-ați putut accesa, ați răspuns. Răspunsurile s-au acumulat în foaia de calcul Google de la care am început. Și aici vedeți răspunsurile. Fiecare rând din foaia de calcul reprezintă câte un respondent, unul dintre voi. Primul, ia că mă arată concret ora, deși nu e ora, bănuiesc că ar trebui să fie în cazul nostru 8:47. Consumă baghete foarte rar. Importanța factorilor, cât de important este prospețimea, 5. Cât de importantă e mărimea, 3 și așa mai departe. Hai să vedem cineva care consumă mai des, nu foarte rar, de 3-4 ori pe săptămână. Vedem importanța, ar plăti pe o baghetă 2-3 lei, le cumpără de la Kaufland și de la Lidl, de unde se informează din supermarket, vârsta 24. Vedeți? Deci, creați chestionarul, vă asigurați că el este funcțional, că e construit logic, după care trimiteți link-ul, cum v-am spus, pe WhatsApp, pe grupuri de Facebook, pe e-mail, către prieteni, către colegi, cum considerați. Aici vă rog frumos să vă folosiți puțin, să consumați un pic de energie pentru a-l promova. După ce ați obținut răspunsurile, ce facem? Se pot genera inclusiv aici tot felul de, grafice cu statistici. Eu le urăsc, nu-mi plac. Adică n-aveți de ales decât să le copiați așa cum sunt. Sunt destul de brute. Eu personal prefer să le descarc în Excel. Adică foaia de calcul cu răspunsurile din fișier merg pe descărcare și o descarc sub formă de fișier Excel la mine pe calculator. Da? Am fișierul Excel la mine pe calculator, îl deschid în Excel. Nu că nu puteam lucra în Google Sheet, se putea lucra și acolo. Și acum mă pun și fac statistici. Câți au răspuns că, cumpără de ori pe săptămână, câți așa, eventual să corelez. Cei care cumpără frecvent spun chestia asta. Deci faceți statistici relevante, corelați eventual răspunsurile între ele acolo unde e cazul. Poate doriți să vedeți dacă i-ați întrebat la final ceva de profil, de vârste. I-ați întrebat pentru că probabil intuiți o nevoie de a segmenta piața țintă pe criteriul vârstei. Poate socotiți că cei cu o anumită vârstă au un anumit comportament în consum, cei din altă categorie de vârstă au un comportament semnificativ diferit. Și dacă se dovedește lucrul ăsta acum când încercați să corelați vârsta cu anumite elemente din comportamentul lor, poate că într-adevăr veți lua decizia de a împărți piața țintă în 2-3 segmente și de a crea câte un mix de marketing pentru fiecare segment, dacă din nou sunt suficient de diferite. Apoi, dacă i-am întrebat aici de unde cumpără, iacă, îmi fac o imagine destul de bună cu ce înseamnă concurența pe piața țintă. Aș putea, eventual, tot vis-a-vis de politica mea de produs, să întreb ce le place acolo la concurentul, la spațiul de vânzare, la brutăria de la care cumpără. De ce le place în mod deosebit? Ar fi curios să aflu de la ei. De ce cumpără de acolo? Pentru că e mai ieftin, pentru că e mai bună calitatea, pentru că de acolo cumpără și alte alimente, pentru că e aproape de casă sau în drum spre casă. În sensul că dacă îmi dau seama că, uite, cei mai mulți cumpără de la Lidl și cumpără de la Lidl pentru că acolo sunt baghetele mai ieftine sau pentru că acolo sunt mai mari sau că acolo sunt mai de calitate, poate că unii dintre factorii aceștia aș putea replica și eu. Adică văd ce are concurentul cel mai important, de ce e preferat el în defavoarea altora și încerc să am și eu acele lucruri, să le incorporez în politica mea de produs sau de preț, sau promovare sau distribuție. La fel de bine pot să pun o altă întrebare. Care sunt aspectele care le displac
în brutării, în ideea de a le evita. Și încerc să le evit și poate că automat și când mă promovez, scot în evidență faptul că am acei factori care par să fie apreciați de cumpărători sau scot în evidență faptul că la mine nu se întâmplă ceea ce potențialii cumpărătorii urăsc. Bineînțeles, numărul de întrebări e limitat, cum vă spuneam, sugestia mea este să nu depășiți vreo 12, 13, cu tot cu acele întrebări de final de profil, dar puteți să le selectați pe cele mai interesante, cele mai importante și să vă jucați astfel cu chestionarul. Bun. Dacă aveți întrebări strict legate de chestionar, sper că acum din nou o să vă postez înregistrarea. Ar trebui să fie destul de simplu de creat formularul, deci creați în prima fază Google Sheet-ul, din instrumente creați formularul, odată ajunși în formular îl puteți ajusta. Formularul existent fiind, îl puteți oricând modifica. Vă întoarceți în Google Sheet, instrumente, nu mai mergeți pe creează un formular nou, ci pe gestionează formularul și mă duc pe editează formularul. Am acces din nou am acces din nou la formular și pot face ajustări. Schimb, adaug întrebări de la caz la caz. Deci puteți reveni oricând. Până voi ați completat, am butonat puțin varianta de formular din Office, cu formulare din Office. Sunt pe net găsiți destule alternative. Nu cred că e necesar, cred că un formular Google e suficient. Dacă aveți orice fel de întrebări, nu e o problemă să-mi scrieți e-mail și să vă răspund. În timpul care ne-a rămas, poate cel mai sănătos ar fi să și încercăm să facem asta. Mai avem un sfert de oră, ar fi grozav dacă ați încerca să creați singuri în acest mod un chestionar, să vă creați un Google Sheet, să încercați să creați un formular Google și să puneți o întrebare, două, chiar de joacă în prima fază pentru a vă asigura că vă descurcați. Și dacă vedeți că nu vă descurcați, să puteți încă să-mi puneți întrebări. Încercăm? Haideți, vă rog. Deci creați fiecare un fișier Google. Din el, din instrumente, creați un formular și creați o primă întrebare. Nu contează, după care o puneți pe chat să ne uităm cu toții, să ne dăm cu părerea. Ideea este să ne asigurăm că ne descurcăm. Să creăm, să copiem link-ul și să-l distribuim. În timp ce voi butonați, o observație vis-a-vis de concurență. Că aș vrea să încheiem pentru subiectul analizei pieței și alături de analiza propriu-zisă a potențialilor cumpărători, aș adăuga această componentă de analiză a concurenței. Și aici aș vrea un lucru să-l scot în evidență. Ce se întâmplă în acele studii, planuri de afaceri, studii de fezabilitate din practică, în care piața nici măcar nu e identificată? De unde știu cine mi-e concurent? Răspunsul este n-am cum. N-am cum să știu. Concurent nu este cineva care lucrează în același domeniu de activitate. Dacă eu produc mobilier în Timișoara, înseamnă că sunt eu concurent cu un producător de mobilier din Japonia? Habar n-am, poate da, poate nu. De ce n-am habar? În primul rând, întrebarea este foarte vagă. Concurent pe ce piață? Pe piața de vânzare a mobilierului? Am sugerat că da, dar la fel de bine puteam să mă gândesc la piața de aprovizionare cu cherestea. Hai să spunem că vorbim de piața de desfacere. Nu vreau să ridicați mâna, vă rog, interveniți. Deci eu am intrat pe contul meu, dar nu mi-apare ca să fac unul. Hai să vedem. Proiectați, vă rog frumos, ecranul, că sigur lămurim. 2 secunde.
Așa, îl văd. Acum Așa. hai să mergem. Bun, în Drive. Click dreapta acum pe oriundeva. În dreapta. Mergi în dreapta cu cursorul, click dreapta. Așa. Așa. Foi de calcul Google. Mai jos, mai jos. Așa. Click. Popular, nu aici. Nu. Direct pe foi de calcul Google vreau să mergeți prima dată. Acolo. Bun. Și acum mergem la instrumente, că în această foaie se vor aduna răspunsurile. De asta am vrut să creăm înainte foaia. Mergem acum în meniul de sus, la instrumente. Sus, în top meniu. Mai în dreapta avem instrumente. Da. Așa. Click, creează un formular. Și acum îl creează. Gata. Și pe el lucrăm. Îi punem titlul și punem întrebările, cum le-am pus și eu. Cu plus adăugăm întrebări. Ok, bine? Mulțumesc. Sigur. Deci, în timp ce voi lucrați, revin la concurență. Presupunând că vorbesc despre piața de desfacere, cea pe care am de gând să vând mobilierul, cine îmi sunt concurenții? Alte firme care produc mobilier? Ce se întâmplă în practică cel mai frecvent? Și nu ajută la nimic. Produc mobilier în Timișoara? Hai să fac un inventar cu alte firme care produc mobilier în Timișoara. Cum e cel mai simplu să fac? Proiectez ecranul meu. Intru pe Google. AN mobilier. 3, nu știu cât, 3109 mobilier, e primul rând cei care fac mobilier de bucătărie, de obicei fac pe clasa asta KN, din PAL, din MDF de obicei. Hai să spunem că asta e clasa mea KN, 3109, fabricare de mobilier. Și mă gândesc eu fac mobilier în Timișoara pe KN 3109. KN 3109 Timișoara. Listă firme cu această clasă KN. Ia să vedem. Și găsesc, ia să vedem, Timiș. Aici pe județ, poate că am o secțiune și în care pot căuta pe orașe, dar sigur găsesc site-uri pe care pot găsi. Uite. Top. Aici am găsit, doar cele din topul pe clasa KN respectivă din Timișoara. Mai mult. Top după cifra de afaceri. Hai să vedem. Și ia că am primele 20 de firme ca cifră de afaceri din Timișoara cu clasa KN 3109. Dacă căutați, veți găsi alte firme, veți găsi alte site-uri și cu liste complete cu firmele de pe această clasă KN. Copiază aceste liste, de obicei în studiu, și zic, uite, asta este concurența. Nu este asta concurența. Eu poate produc, de ce nu este? Eu poate produc mobilier în Timișoara, într-adevăr. Dar eu îl vând pe piața din Arad sau din China sau de oriunde în altă parte. Nu mă concurez cu alte firme care produc în Timișoara și vând în Timișoara sau în Anglia sau în Germania. De ce? Concurent nu este cel care produce ceea ce produc eu. Concurent este cel cu care mă bat pentru aceeași piață. Adică cel care poate fi răspunsul la întrebarea când cumperi baghete, de la cine cumperi? Adică cel de la care probabil cumpără clientul vizat de mine atunci când nu cumpără de la mine. Dacă nu cumpără de la mine, de la cine ar putea cumpăra? Răspunsul la întrebarea asta mă arată cine îmi sunt concurenți. Firme care produc ceea ce produc eu, dar
nu țintesc aceeași piață, nu sunt concurenții mei. Din acest motiv, fără să identific piața cu claritate, nu am nici cum să identific concurenții. Cum să știu cu cine mă bat pe piață dacă nu știu care este piața pe care mă bat? Da. Deci, în aceste condiții, ce pot să spun? Pentru servicii, poate că să folosiți astfel de liste pe clase ca N e cât de cât mai aproape de adevăr. Că dacă prestez servicii și le pot presta doar față în față, nu știu, am un coafor, păi probabil că toate firmele care au coafor în Timișoara sunt cât de cât pe aceeași arie geografică și pe aceeași piață cu mine, cât de cât. Dar cine face producție, gândiți-vă că eu într-adevăr, poate vând mobilierul în Timișoara. Dar o parte din firmele care au aceste clase ca în Timișoara, poate îl vând în altă parte, nu sunt concurenții mei. La fel de bine însă, firme din alte părți ale lumii produc mobilier acolo și îl vând în Timișoara pe piața mea, sunt concurenții mei. Nu mai vorbesc că firmele acestea pe care le găsesc pe net, le găsesc după clasa KN principală. Poate că cele pe care le văd aici au clasa KN principală 3109, așa e înregistrată. Dar n-ar fi exclus ca unele dintre ele să nu mai producă mobilier și să aibă o clasă KN secundară pe care de fapt activează. Poate că din aceea vine cifra de afaceri pe care o văd aici, sau măcar parțial. N-am de unde să știu asta, doar din informațiile pe care le am aici. În același timp pot exista alte firme care au altă clasă KN principală și eu nu le iau în calcul, dar de fapt au 3109 drept clasă KN secundară și sunt concurenții mei și eu astfel îi exclud din analiză. Deci folosiți astfel de căutări pe clase KN ca să vă orientați, dar am vrut să vă arăt că ele pot fi păcălitoare, au niște limite destul de serioase uneori. Așa că întrebări cum a fost cea pe care am pus-o în chestionar, de unde cumpărați de obicei, ar putea să fie mai utile. Sau hai să spunem, ar completa informațiile pe care o astfel de listă generată pe internet ni le-ar putea acorda. După ce am identificat concurenții mai importanți, ideea ar fi să căutăm informații despre ei. Poate începem prin a intra pe site-urile lor. Ne interesează informații despre mixul lor de marketing. Mai puțin poate că de, nu știu, ce culoare a ochilor are managerul, ce istoric extraordinar a avut întreprinderea, povești, și ne-ar interesa mai mult ce produse vând, prețurile la care le vând, pe ce canale le promovează, cu ce mesaje și cum fac distribuția. De ce vrem aceste informații? Toate în scopul de a ne configura propriul mix de marketing. Deci rugămintea este de asemenea să identificați câțiva concurenți mai importanți. Nu știu câți. 5, 6, 7, ceva de ordinul acesta. Și pentru fiecare să extrageți sintetic informațiile privind mixurile lor de marketing și le puneți în SF la secțiunea destinată analizei concurenței. Hai să vedem acum. Ați postat niște linkuri de la chestionare în chat. Da, uite că am ceva. Ionuț Borozan, singurul care a postat, ia să vedem. De fapt, el spunea că a mai făcut. Ok. Bun. Dacă sunt întrebări, dacă aveți întrebări, vă rog frumos ceilalți, aș vrea ca pe data viitoare nu încărcați. Săptămâna viitoare vorbim despre mixul de marketing, cum îl configurăm bazat pe informații. Și atunci, peste 2 săptămâni veți avea ca deadline să încărcați partea de piață, adică SF-ul cu partea asta completată. Dar vă rog pe data viitoare neapărat să construiți și să aplicați chestionarul, să aveți deja răspunsuri și să identificați concurenții, să aveți deja informații despre principalii concurenți. Astfel încât
să putem avea poate o discuție privind răspunsurile pe care le-ați obținut, concluziile pe care le-ați tras și să începem să creionăm deja strategiile de marketing, urmând ca voi să le terminați pentru peste 2 săptămâni. Și peste 2 săptămâni ne vedem cu absolventul de care am vorbit, să vorbim deja de planificare financiară și mi-ar plăcea să mergem și pe teren la el să și vedem ce ne povestește. Bun, eu m-aș opri aici. Dacă aveți întrebări, vă rămân la dispoziție. Dacă nu, îmi scrieți pe e-mail și ne vedem data viitoare. Mulțumim, o seară bună! Seară bună, la revedere. revedere! Vă pun înregistrarea pe platformă. La revedere! Domn Roesu, și prezența? Păi nu v-ați înregistrat. Eu am uitat. Ok, haideți că vă trec o clipă.